Salutare tuturor și bine v-am găsit! Odată cu lansarea noilor plăci video Nvidia, cred că toți am observat un lucru: prețurile enorme la care acestea au ajuns în România. Această situație m-a făcut să mă întreb dacă nu cumva gamingul a devenit un lux. Cei care ați încercat de curând să vă construiți un PC de gaming de budget în ultima vreme, probabil v-ați lovit de problema costurilor ridicate pentru toate componentele. La momentul filmării, o placă video Nvidia RTX 4060 8GB costă peste 1600 de lei. Dacă adăugăm și un procesor decent și restul componentelor, depășim cu ușurință bariera de 3500 de lei. Ce-ar fi dacă v-aș spune că probabil cel mai bun PC de gaming de budget este, de fapt, un Xbox? Pentru 2700 de lei, un Xbox Series X vine cu un procesor AMD Zen 2 octa-core tactat la 3,6 GHz, o placă grafică bazată pe arhitectura RDNA 2, cu o putere de procesare de 12 teraflopi, 16 GB RAM GDDR6, un SSD de 1 tera cu posibilitatea de extindere și un cititor Blu-ray. Acesta, din urmă, este, din punctul meu de vedere, o mare chestie, întrucât permite rularea jocurilor mai vechi pe care le avem în format fizic sau chiar a filmelor pe disc. Unul din cei mai mari diferențiatori între PC și consolă este modul în care interacționăm cu hardware-ul, sau mai bine zis era, pentru că multe jocuri din prezent oferă suport nativ pentru mouse și tastatură pe Xbox. Câteva exemple de astfel de jocuri fiind Fortnite, Call of Duty, Battlefield, dar voi lăsa în descriere o listă completă a jocurilor. După ce conectăm un mouse și o tastatură folosind porturile USB, putem să navigăm prin meniurile consolei sau chiar pe internet fără a fi nevoie de controller. Asta ne duce la următorul punct al acestui clip, browserul integrat Microsoft Edge, care este bazat pe Chromium și funcționează neașteptat de bine și oferă o experiență de utilizare extrem de apropiată de cea de pe Windows. Am încercat platforme precum YouTube, Google Docs și Office Online. Toate au rulat fără dificultăți și n-am sesizat probleme nici măcar când am avut foarte multe taburi deschise. De asemenea, integrarea cu Discord mi s-a părut foarte bună din punct de vedere al experienței de utilizare. Mi-am putut asocia contul de Xbox cu cel de Discord fără probleme și nu am întâmpinat dificultăți în timpul apelurilor. Din acest punct de vedere, putem spune că funcționalitatea oferită de consolă este extrem de apropiată de cea de pe PC. O altă similaritate cu PC-ul este faptul că putem crește spațiul de stocare al consolei cu un modul foarte simplu care se conectează în spatele consolei. Însă, un dezavantaj este că acesta folosește un conector proprietar, spre deosebire de PlayStation 5, care poate fi upgradat folosind un SSD M2 standard ca acela dintr-un calculator. Acum că am văzut ce am împrumutat Xbox-ul de la PC pentru diferite activități, este cazul să ne îndreptăm către cea mai importantă componentă, gaming-ul. Cel mai mare avantaj al ecosistemului Microsoft în prezent este Game Pass. Acest serviciu este un abonament care oferă acces la o bibliotecă mare de jocuri pentru un tarif lunar, un fel de Netflix pentru jocuri. În prezent, Game Pass pune la dispoziția gamerilor o colecție de peste 500 de jocuri, iar creațiile studiourilor Microsoft, precum seria Call of Duty sau Starfield, sunt livrate în ziua lansării. Un alt beneficiu pentru abonații Game Pass este că deseori primesc reduceri exclusive pentru jocurile și DLC-urile din Microsoft Store. Pe lângă compatibilitatea cu toate jocurile din generația precedentă, Xbox Series X poate reda o gamă largă de titluri din generațiile mai vechi, adică Xbox 360 și Xbox Classic, cu ajutorul Backwards Compatibility, unele dintre ele beneficiind și de îmbunătățiri grafice sau de performanță. Integrarea este una bună, întrucât utilizatorii doar trebuie să descarce jocul din Microsoft Store sau să introducă discul. Câteva exemple de astfel de jocuri sunt Red Dead Redemption, care rulează la 4K 30 FPS, primul Assassin's Creed, care rulează la 4K 60 FPS, sau Gears of War 3, care nu mai este blocat la 30 FPS. Voi lăsa o listă completă de jocuri compatibile în descriere. În prezent, Sony nu oferă un competitor pentru Backwards Compatibility. Păstrând subiectul jocurilor de pe alte platforme, consolele Xbox Series sunt niște dispozitive grozave pentru emulat jocuri din generațiile mai vechi. Folosind un cont de dezvoltator, puteți instala emulatoare precum XBSX2 pentru jocurile de PlayStation 2, Dolphin pentru jocurile de GameCube și Wii, PPSSPP pentru jocurile de PSP, DuckStation pentru jocurile de PlayStation 1, Xenia pentru jocurile de Xbox 360, RetroArch și multe altele. Voi lăsa un link în descriere pentru Xbox Dev Store, de unde puteți descărca toate aceste programe. Totuși, trebuie să menționez că pentru a crea un cont de dezvoltator se percepe o taxă inițială de $20. Datorită SSD-ului foarte rapid, Quick Resume permite păstrarea memoriei a stării pentru 3 sau 4 jocuri, astfel încât să putem comuta instant între ele fără a le închide sau reporni. Un alt avantaj major este că în prezent nu mai există un gard între jucătorii de PC, Xbox și PlayStation, toți mari producători oferind pentru jocurile multiplayer opțiunea de crossplay,
Astfel, gamerii pot să se conecteze indiferent de platforma aleasă. Având în vedere cele prezentate mai devreme, cred că putem considera Xbox Series X ca fiind o alternativă bună pentru un PC de gaming, ținând cont că poate fi folosit ca un PC pentru task-uri simple, iar performanțele în jocuri sunt grozave. Cele mai multe jocuri oferă moduri grafice diferite, precum Quality, care rulează la o rezoluție mare, cu efecte de ray tracing și 30 FPS, sau Performance, care în general oferă o rezoluție mai mică, renunță la efectele de ray tracing, dar numărul de cadre crește la 60 sau chiar 120 în unele cazuri. Din punctul meu de vedere, Xbox Series X este o alternativă grozavă la un PC de gaming, ținând cont de prețul de 2700 de lei la momentul înregistrării, cu un controller inclus în pachet. Pentru următoarea parte a acestui videoclip voi prezenta și lucrurile mai puțin bune. În primul rând, un Xbox nu este la fel de versatil ca un calculator atunci când vine vorba de muncă sau sarcini mai complicate. De exemplu, nu avem un file manager cum există în cazul PC-urilor, nu putem instala programe complexe de editare foto-video și exemplele pot continua. Un alt minus al consolei de la Microsoft este faptul că, deși am început să vedem jocurile celor de la Sony pe PC, deținătorii unui Xbox încă nu au acces la acestea. În plus, la momentul filmării, un PlayStation 5 Slim, ediția cu disc, este o idee mai ieftin decât un Xbox. Pentru cei care încă nu sunt convinși că un Xbox este alegerea potrivită sau nu își doresc o consolă, am încercat să aleg câteva componente într-un buget similar pentru a le oferi o alternativă. Pe ecran va fi afișată o listă de componente de la Vexio. Consider că acesta este minimul pentru gaming la Full HD cu 60 FPS în majoritatea jocurilor. Din punct de vedere al performanței, acest PC este sub un PS5 sau un Xbox Series X, însă este mai puternic decât un Series S. Totuși, spre deosebire de o consolă, un PC poate fi îmbunătățit oricând. După cum puteți vedea, avem un procesor AMD Ryzen 5 5600 cu 32 de GB RAM DDR4 la 3200 de MHz, o placă video AMD RX 6600 de 8 GB, un SSD Kingston NV3 de 1 TB, o placă de bază ASRock B450M HDV, toate fiind alimentate de o sursă Deep Cool de 650 de W certificată 80 plus bronz, suficient de puternică pentru configurația aceasta și pentru eventuale upgrade-uri. Coolerul folosit este unul silențios care va ține procesorul rece fără să fie gălăgios. Asta a fost pentru clipul de astăzi, dacă v-a plăcut puteți da un like, un share și un subscribe, m-ar ajuta foarte mult. De asemenea, aștept cu interes comentariile voastre și voi încerca să vă răspund tuturor cât de repede pot.